În 2018, cred că l-am cunoscut, în primăvara lui 2018, când un prieten mi-a semnalat existența unei arhive de fotografii pe care și-o publica autorul pe Facebook. Și am fost foarte curios să văd și să descoper, pentru că aveam și noi o inițiativă asemănătoare, dar la o scară mult mai mică, de a salva și de a expune online fotografii create în perioada comunistă din călătoriile românilor. Am început să preluăm din arhiva personală cutiile cu fotografii. Prima dată s-au scanat la rezoluții foarte mari, pentru a nu pierde niciun detaliu. Și munca asta s-a făcut și cu voluntari. Am reușit să convingem aproape 6 oameni, toți studenți la Facultatea de Istorie, care au muncit la partea asta de catalogare. Există o vorbă care spune că o fotografie face câte 100 de cuvinte. Dar când ai 1000 de fotografii, fără niciun cuvânt despre una dintre ele, nu prea poți să le găsești. Și atunci e important ca resursele culturale care sunt expuse online să fie și catalogate. O să spun că aceste fotografii constituie o sursă de informare foarte importantă pentru perioada anilor 60-80. De la viața cotidiană la turismul, în primul rând, dumnealui a călătorit foarte mult, într-o perioadă în care știm că circulația nu era chiar atât de liberă, era restrânsă. De asemenea, putem să ne documentăm despre modul cum trăiau oamenii în Delta, de exemplu, în anii 70-80. Pe care le-am primit de la Simionescu. Eu lucrez pe aceste fotografii, considerându-le un obiect de patrimoniu. Fiecare pliculeț consideră ca fiind un dosar specific și în care avem și informații care ne pot ajuta în procesul de catalogare. Cum reușeați voi să identificați, pentru că noi nu aveam întotdeauna numele fotografiilor? După semnele de circulație, care uneori oferau informații cu privire la oraș și indicatoare, numerele de matriculare de la mașini. Wow. Și sunt unele fotografii, de exemplu, din ziua de astăzi, care sunt făcute exact în același punct care le-a făcut și domnul Simionescu. Poți să observi cum a evoluat satul, cum a evoluat localitatea respectivă, monumentul în sine, dacă a făcut poze mai aproape. Avem cam 3000 de fotografii în format fizic, 6000 de diapozitive și vreo 3000 de filme negative. Sunt și fotografii prelucrate pentru a fi postere și afișe, sau fotografii cu care domnul Simionescu... Sau cărți poștale, sau fotografii care au ajuns pe cataloage de colecție sau pe diverse calendare. Colecția, dacă nu ar fi ajuns așa la o echipă care să o disece, s-ar fi pierdut. Exact. Da. Este foarte interesant, noi suntem tineri și chiar este o provocare foarte binevenită. E extraordinar că domnul Simionescu a fost de acord să ofere institutului și că a înțeles necesitatea de a oferi mai departe colecția pentru ca toată lumea să aibă acces la ea.
Dar nu numai asta e intenția, deci numai de a accesa online. A fost o intenție de a face cunoscută și personalitatea domnului Simionescu. Și ce este surprinzător a fost tocmai interesul comun pentru aventură și pentru recuperarea memoriei unor generații care considerau călătorile ca fiind un fel de evadare. Vorbeam de procedee precum solarizarea. Photoshop anii 70 și 5. Da. Toate tipurile de fotografii, de fotografie industrială, fotografie de reclamă, portrete, nuduri, peisaje. Ce fain e și asta. Da, super. Eram în facultate și cu un aparat împrumutat am făcut o excursie în Bucegi, un aparat ultra simplu și din bachelită, nu știu ce, care avea și o crăpătură când era soare puternic, mai intra puțină lumină, mai voala destul de multe. Și am făcut câteva filme cu astea, 2 sau 3, între care unele fotografii au fost foarte bune, mi-au plăcut. Am vrut prima dată, când am terminat facultatea, în 59, să mergem în Făgăraș. Și a trebuit să amânăm, pentru că se duceau lupte cu partizani. Era acolo o zonă închisă, cu securitate, cu armată, cu nu știu ce. Și am amânat abia pentru 1961. Ceva mai devreme, când eram în anul 3, niște colegi ai mei au vrut să ducă la Bâlea și n-au putut să ducă, era ocupată de partizani, care se spunea, eu nu știu că n-am participat direct, se spunea că aveau și foarte mult armament și muniție, că după război au fost și multe accidente de-astea cu copii care au luat, găseai peste tot cartușe, explozibili, arme și așa mai departe. Dar în afară de asta se spunea că le parașutau englezii armament și au rezistat ani de zile până când i-a dovedit și i-a lichidat. În 61, cred. Am auzit că o să organizeze un salon. M-am dus cu niște fotografii la cel care era președintele asociației atunci, un doctor Spiru Constantinescu, și care era și fusese și înainte de război. A fost o organizație de asta care se chema FAR, care avea și revistă, FAR, fotografi amatori români sau fotografi artiști români. Acest doctor Spiru Constantinescu, un om cu un spirit deschis așa, m-am dus la el și am arătat niște fotografii. Parcă-l văd cum le-a pus deoparte, s-a uitat la mine și mi-a spus că ai lucruri foarte bune aici. Uite, asta, să mi le dai pentru salon. Mi-a cerut negativele, mi le-a mărit acolo și am intrat cu 2 imagini la salonul ăsta. Ceea ce m-a umplut de mândrie, așa, la vârsta aia cauți afirmări. Mai mult decât atâta, mi-a cerut un portofoliu de 10 imagini, că nu se intra oricum în Asociația Artiștilor Fotografi. I-am dat 15-20 de imagini pentru ca să fie baza admiterii mele în Asociația Artiștilor Fotografi.
În felul ăsta am obținut carnetul numărul 205, acum mi-aduc aminte. Am avut niște mentori, ca să zic așa, niște artiști fotografi de mare valoare. Gheorghe Șerban, care era tatăl lui Andrei Șerban, regizorul. Hedy Loeffler, o extraordinară profesionistă. Nume importante. Mihai Lopol, cu care am avut niște relații așa amicale, dar nu foarte apropiate. El era un singuratic, nu venea la asociație decât din când în când, așa. Era profesionist, deci făcea altfel de fotografie decât, dar extraordinar de bun. Și încă mulți, Mircea Faria, mă rog. Deci ăștia au fost membrii comitetului director din Asociația Artiștilor Fotografi, din perioada 60 și așa până în 90, de fapt până în 80. Între timp au mai murit, Gheorghe Șerban a murit, Faria, Hedy a plecat în Israel, că nu se mai putea trăi în România, era în anii 80, o viață dură, cu lipsuri de toate felurile, cu frig în casă, cu mâncare pe care trebuia să stai la cozi infernale, cu astea strict necesare, cartelate, deci să te scoli cu noaptea în cap ca să apuci o sticlă de lapte și un iaurt, era ceva infernal. Cine n-a trăit vremea asta nu înțelege. Stimați ascultători, aceasta a fost cea de-a patra și ultima parte a discuției dintre Noel Bernard, directorul postului nostru de radio, și Paul Goma. Aici e Radio Europa Liberă. Până la viitorul buletin de știri, un scurt interludiu muzical. Și în perioada asta am participat, deci mi-am îmbunătățit și eu foarte mult și dotarea și tehnică, cunoștințele, special de laborator. Nu vorbesc de luarea imaginii, care la vremea aia era o aventură, pentru că nu-ți spunea nimeni nimica decât cum trebuie să expui. Deci aveai filmul cu o sensibilitate, trebuia să alegi în funcție de lumină, diafragmă, timp de expunere. Care erau condițiile de lumină, asta mai târziu, de-abia au apărut exponometrele separate. Nu erau înglobate în niciun fel, nici vorbă de automatisme, de transport automat al filmului, mă rog. Deci trebuia să cam știi totul. Mi-a plăcut, am învățat, am avut cărți. Am izbutit așa în timp să fiu între cei care aveau cele mai multe lucrări trimise în străinătate, la concursuri, la saloane. Am izbutit să lucrez într-un studio Asociația Artiștilor Fotografi, avea acolo un laborator, să lucrez un procedeu reversibil diapozitiv, pozitiv hârtie. Se chema Sibacrom, după aia Ilfocrom și rezultatele erau spectaculoase. Contrastul era puțin cam exagerat, dar rezultatele erau spectaculoase. Și am un diapozitiv care fusese premiat la Salonul Internațional al României. Am făcut o copie de asta 30-40 pe un suport mai rigid și a plecat în ceea ce se chema Bienala FIAP Color, în Argentina,
unde am obținut marele premiu la reportaj Era într-o mare de acoperișuri, așa, o insulă verde, o platformă de asta cu acoperiș, covor verde, așa, de iarbă artificială, în care 2 umbrele și 2 oameni stăteau deasupra masei ăștia de acoperișuri cenușii, uniforme. Imaginea asta a luat cam peste tot pe unde a participat, a luat premii. Lucrare care se chema Asfaltatorii sau Asphalt Layers, în care erau izolați niște lucrători de ăștia care lucrau la turnarea asfaltului și care am graficizat-o suprapunând peste el un clișeu solarizat, deci cu contururi numai. Și a ieșit o imagine cu multă grafică, era mai aproape de gravură decât de fotografie. Asta a fost premiată la câteva saloane și m-am trezit că sunt anunțat că am fost selecționată lucrarea pentru colecția istorică a Federației Internaționale de Artă Fotografică. A avut o mulțime de intrări, acceptări, premii în țară, în străinătate mai puține, dar eram între puținii care reprezentau România, că trebuia să fii atent și ca organizator de colecții, deci să nu bagi nu știu ce lucruri care nu erau conforme cu bunăstarea clamată de regimul de sistemul comunist. De exemplu, eu am avut o lucrare foarte bună cu niște țăpinari care trăgeau niște bușteni din apă. La prima vedere, imediat, Silviu Comănescu și ceilalți au zis, o excelentă lucrare, după care s-au uitat și au observat că pe cămașa celui mai în prim plan dintre țăpinari era un petec mare pe toate spatele. Asta nu putem să o punem pentru că nu e bunăstarea evidentă sau invers. Deci în felul ăsta am căpătat așa oarecare notorietate în domeniul fotografiei artistice și eu zic în continuare fotografia artistică, deși este negat vehement acum cu avalanșa asta de miliarde de imagini care le face oriunde, în orice condiții, aparatura asta automată. Eu am păstrat criteriile de estetică, de compoziție, de echilibru tonal, de echilibru cromatic, care să dea fotografiei un aspect plăcut la vedere, să-ți placă. N-am făcut niciodată fotografii de-astea cu subiecte morbide, cu subiecte scabroase sau eu știu. Lumea nu are niște foarte elementare noțiuni de lumină, compoziție, echilibru de tonuri, mase mari de alb și negru. Sunt niște lucruri care se învață, dar trebuie să îți dorești să le înțelegi și să le practici. După 90 am avut o colaborare lungă de ani de zile la o editură care făcea calendare, în special pentru industria chimică. În fiecare an aveam cel puțin un calendar, dacă nu 2, cu imaginile mele și veneam cu fotografii pe tema respectivă a calendarului la editură, unde era un director tehnic sau un director artistic de excepție și un grafician de excepție. Și se uitau, săreau pe câte o imagine, foarte bună, după care se desumflau așa, spuneau, măi, stai, nu cred că asta poate să stea pe perete o lună de zile și să nu te deranjeze sau să placă. O imagine, dacă ai pus-o pe perete, trebuie să placă ca un tablou. Atâta doar că este obținut, în loc de talentul pictorului, de îndemânarea și de cunoștințele estetice ale celui care manevrează aparatul fotografic. Pasiunea pentru munte și dragostea pentru munte m-a făcut să iubesc foarte mult fotografiile pe care le făceam și le luam cu mine acasă, să revăd peisajul, să revăd grupul respectiv. De obicei alegeam un cadru mai special, așa, de crăci, de vălmășie, de stâncă, de apă, care să fie fundal și pe fundalul respectiv plasam acțiunea. Mi-a plăcut foarte mult muntele, dar nu numai muntele. Mi-am iubit mult și delta și
la mare, am stat multă vreme. După anii 60 a început să destindă foarte mult. Nu mai putea vorbi, era o bunăstare, oarecare bunăstare, cald în locuințe, mâncare găseai de peste tot, atunci au apărut supermarketurile astea, magazinele astea de Unic sau cum se mai chemau, care aveau fel de lucruri care nici vorbă să fie avut înainte și care după aia au dispărut până anii 80. Deci până sfârșitul anilor 70, până anii 80, când a început nebunia aia cu plata datoriei, așa, atunci s-au tăiat toate fondurile, toate, mă rog, nu mai găseai mai de niciunele. Kilometri de coze am făcut la benzină, la ulei, la zahăr, la pariză, la, mă rog. Republica Democrată Germană moștenise, adică în teritoriul ei erau câteva uzine de astea care lucraseră, fuseseră ACFA, concernul ACFA. Și rămăseră acolo Orvo, deci sub denumirea de Orvo, și exportau deci pentru toate țările frățești, prietene, mă rog, din lagărul ăsta comunist, pe cortina de fier. Și filme bune, făceau niște filme al-negru bune, la început niște filme diapozitiv și negativ foarte slabe, cu niște tehnologii dinaintea de război, pe care până anii 70 le-au îmbunătățit substanțial și era filmul diapozitiv Orvo Chrome și filmul negativ Orvo NC19 Mask, care erau bunicele. Deci mai veneau și filme rusești, sovietice, mă rog, care erau destul de slabe și până anii 70 s-a făcut Azo Mureș cu tehnologie japoneză de la firma Sakura, care era o firmă cunoscută în Japonia, dar nu era de talia lui Fuji. Totuși au făcut un film al negru românesc bun. La un moment dat s-au găsit pe piață filme Ferania, care erau iarăși destul de cunoscute. Am cumpărat niște filme de-astea, unul dintre ele a avut ca o oscilogram, așa, pe toată lungimea filmului. Am făcut un reportaj undeva la Prejmer, la o nuntă săsească, care era foarte frumos, așa. Acolo, pe zona de jos a asfaltului, avea toată. După ce a apărut filmul românesc și hârtia Azo, deci la Târgu Mureș, hârtie și alb-negru și color, diapozitiv n-au izbutit, au trimis unul în câteva mostre de-astea și erau catastrofale. Dar cele de la Azo Mureș erau bune. Se putea lucra foarte bine pe ele. Trebuia să faci fel de eschibiții ca să poți să ai acces la o tehnică de asta mai... Meseria mea de inginer m-a ajutat să înțeleg o mulțime de lucruri de astea tehnice. Și foarte mult mi-am făcut eu. După le-am proiectat, le-am executat, avusesem cât am fost în Politehnică 10 ani, am avut studenți, la un moment dat pe unii de la Seral, care după ce au terminat au fost la IORE și la mecanică fină. Deci dacă le dădeam proiecte, îmi executau niște lucruri de finețe și foarte bine. Am transformat aparate de-astea cu burduf, de-alea vechi, cu plăci, care să aibă planul obiectivului rabatabil, partea de spate rabatabilă, pentru că le dădeam schițele cu toleranțe, cu tot așa, și îmi dădea asta, le montam și acum le am, nici nu știu ce să fac cu ele. Nu interesează pe nimeni și după mine nu mai rămâne nimic, ca se vor arunca probabil. Filmul pe peliculă, mă rog, pelicula de film are niște avantaje, dar atât de mult a progresat tehnologia asta la digitală încât devin nesemnificative. Pentru pretenții de-astea exagerate, extreme, de semitonuri prezente în diversele nuanțe de alb, negru, gri sau color. Eu am lucrat tot timpul de mână. Foarte rare ori am recurs la trepied. Căutând un trunchi de pop, un gard, ceva să mă sprijin, dacă nu, pe soția mea o rugam să stea mai țapănă așa și mă sprijinam pe mine.
dacă erau condiții mai slabe de lumină, dar aveam și o mână foarte sigură. A existat un coleg la asociație, doctorul Banu, extraordinar fotograf, dar și un dentist de mare clasă, chirurg dentist de ăsta, care a plecat din țară până anii 79, 80, nu știu când. A fost la un seminar de ăsta la care după aia am fost și eu și el nu s-a mai întors. Eu m-am dus și m-am întors. Și stăteam și făceam cu el niște probe, un concurs așa de cât de lungi timp putem să fotografiem din mână fără trepied. Rareori mergeam cu lumini sau cu un blitz detașabil pe care îl puteam depărta de aparat ca să nu am defecțiunile astea de blitz direct. Lumina disponibilă, asta mi-a plăcut întotdeauna, pentru că ceea ce vezi trebuie să redai fidel în imagine sau, mă rog, eventual să accentuezi niște lucruri estetice din imaginea respectivă. Când lucram la uzină împreună cu soția, am făcut niște economii drastice și am izbutit să ne cumpărăm un Warburg. Am făcut niște drumuri incredibile. De exemplu, am fost pe ceea ce se cheamă acum Transalpina, pe care am parcurs-o cu Warburg-ul în niște condiții infernale. Erau șleauri făcute, șanțuri de apă pe care trebuia să ne oprim, să le umplem cu pietre ca să putem trece. Panta era atât de pronunțată încât se învârteau roțile, tracțiunea față era, se învârteau roțile, aruncau pietre și mașina nu se mișca și prietenul meu cu care eram doi am fost, se dădea jos, se împingea cu ușa deschisă așa și când se pornea mașina, sărea de mers în mașina și în felul ăsta izbuteam să... Și totuși ne opream în condițiile astea ne opream să fotografiem pentru că era ceva extraordinar de frumos. Am primit un telefon la asociație de la Silviu Comănescu dacă vreau să-l conduc prin București la niște obiective aprobate de Consiliul Culturii, Ministerul Culturii, cum se chema atunci, pe Cartier Bresson. Și, drept să spun eu, n-am fost foarte impresionat așa, pentru că el făcea un gen de fotografie extraordinar, dar nu fotografia care o făceam eu. El umbla, făcea reportaje, căuta cu un ochi expert niște chestii foarte reprezentative. Eu făceam reportaj dacă ajungeam undeva unde îmi plăcea, într-o comunitate de pescari sau de ciobani dar el pe stradă, în tren, oriunde vedea ceva interesant. Mă rog, deci am fost întrebat dacă vreau să-l conduc. Am spus da, ok, merg. S-a mai atașat la grup Andrei Pandele, care e și el un foarte bun vorbitor de limbă franceză și care face genul ăsta de fotografie pe care îl facea Bresson. Deci era absolut înnebunit să-l vadă pe Bresson. Bun, și am mers cu ei. Ce să spun, un om extraordinar de agreabil, așa, și lipsit complet de infatuare, de cine e el, era, cum să zic, comunicare așa cu noi de la egal la egal. Deci, ceea ce, după mine, este caracteristic oamenilor realmente inteligenți. Am fost cu el la fabrica de lapte militar, la Big Bercen, la o uzină de mașini unelte. Asta pe decont, la carul cu bere, o masă pentru ei. El a venit însoțit de Martin, cum o chema,
asistenta lui era atunci și după aia s-au căsătorit, deci ea a trăit destul de mult, el a murit de multă vreme, dar ea a trăit, era și mult mai tânără decât el, dar a trăit până în urmă câțiva ani. Am aflat și eu acum când am fost chemat la un vernisaj să vorbesc despre întâlnirea cu Bresson. Două aparate Leica, Lights, cu obiective, așa, două aparate dedicate, pe care, fără serie, fără înșire, erau pentru Henri Cartier-Bresson. Extraordinare aparate, umbla cu ele de gât, cu unul întotdeauna, și al doilea îl dădea lui Martin să îi schimbe filmul, să-l încarce și termina filmele, cum să spun, ca pe semințe, așa, unul după altul. Eu am făcut 3 filme în toată periplul ăsta până în București, el cred că a făcut 30, dacă nu mai mult. El avea iarăși avantajul ăsta pe care îl avea profesionistul foarte de amator. El se ducea acasă, le dădea la developat. Eu mă duceam acasă și trebuia să mi le developez eu. Deci, timp pierdut, veneau la el, îi veneau developatele și cu martori, deci le puneau fâșii de câte 6 pe o foaie de hârtie și le copiau cu un contact și după aia el cu un marker de ăsta vreau asta și alegea ce imagini de acolo vrea să le mărească. La el nu se punea problema de bani, pentru că el nu trăia din fotografie, le făcea, el avea o fabrică de nu știu ce, de ace, chestii de genul ăsta, deci era bine, înstărit. Făcea asta de pasiune, dar nu era neglijabil, pentru că albumele lui se căutau, se vindeau, deci ar fi putut să trăiască și din asta. În orice caz, dădea filmele astea la copiat, îi veneau foile de hârtie cu martorii, alegea ce și le dădea la mărit. Și din astea, de nu știu câte sute, alegea 10. Excelente. Eu iarăși nu puteam să fac așa. Veneam, le băgam în aparatul de mărit, ce mi se părea că merge. Condițiile astea mai vitrege, dacă vrei, sunt și generatoare de ambiție de a face bine, de a te perfecționa. Fiind membru în comitetul director în asociație, făceam parte de un fel de delegații la congresele FIAP sau la niște reuniuni ale Comisiei pentru Tineret a Federației Internaționale de Artă Fotografică. Și aproape în fiecare an plecam. La început, până anii 70, să plecam mai ușor. După aia am început să strângă șurubul, dar dat fiindcă tot fusesem plecat și mă întorsesem, aveam aici familie, copii, părinți, îmi dădeau viza să particip acolo. Bineînțeles că de câte ori mă întorceam de la chestiile astea, trebuia să fac un raport. Uneori mă chema să mai mă întrebe de amănunte despre ceva care menționasem eu acolo și nu mă tot întreabă diversi pe Facebook. Cum ați ieșit, ați mers în 78 într-un tur până în Europa? Cum ați mers în 72 într-un tur până în Europa? Păi am mers, că eram membru ACR, Automobil Club, de la reînființarea lui în anii 60. 50 de dolari de persoană și 30 de dolari de mașină. Din cauza asta, cu 130 de dolari trebuia să faci mii de kilometri. Plecam
cu canistre de 100 de litri de benzină, eram ca niște bombe pe șosele. În condițiile astea, dormind în cort sau în mașină cu scaune rabatabile, am izbutit să fac 2 tururi. Odată în 72, când s-a obținut foarte ușor viza, nu era nicio problemă, eram, cum spuneam, fusesem la seminarii și, mă rog, prezentam garanțiile pe care ei le cereau ca să-ți dea viza. Și în 78, când a fost ceva mai dificil, dar tot așa până la urmă mi-au dat și în 78. Împreună cu încă un coleg, mai avea la niște relații, mă rog, dar oricum tot până ACR, datorită vechimii în Automobil Club. Când eram încă la începutul fotografiei, aveam un prieten foarte bun care nu mai e de multă vreme, arheolog, care lucra la Constanța și care ne-a povestit că la Murfatlar, la Siminoc, lângă Murfatlar, este o cramă a oamenilor de acolo care vinde cu un preț derizoriu litru de vin. Și ca să luăm un vin bun și cu un coleg de la uzină, lucram la uzina de pompe, un coleg care era un foarte bun inginer, dar și un foarte bun mecanic. Cumpărase un Opel Olympia dinainte de război, care avea și niște găuri de gloanțe în caroserie și îl făcuse să meargă. N-avea încălzire însă, deci am mers într-un frig groaznic atâtea ore, că pe vremea aia se făceau 7 ore până la mare, trebuia să stai la bac, să treci cu bacul Dunărea, nu puteai să mergi prea repede, erau drumuri proaste, mă rog. Și acolo, după ce am cumpărat vinul respectiv, s-a încins o beție pe cinste. Bineînțeles că eu nu beam decât foarte puțin niciodată, n-am exagerat. Acolo era tot așa un bec chior și am încercat să fac niște fotografii. Una sau 2 mi-au ieșit, restul s-au ratat cu scene de-astea de producători, de țărani producători de vin în plină desfășurare a festivalului. În puhoiul ăsta de imagini pe care le aruncă peste noi internetul și rețelele de socializare, să dai fix peste o imagine în care îl recunoști pe bunicul tău, e de-a dreptul... Eu nu mai cred că e o întâmplare. Evident, în centru l-am descoperit pe bunicul meu dinspre tată, dar nu așa cum îl știam, pentru că era o fotografie din 1960-1963, cam din acea perioadă. Am făcut socotele, bunica mea avea până în 40 de ani, 35-37 de ani pe acolo. Dar l-am recunoscut cu totul, adică n-am avut niciun dubiu, chiar dacă fotografia era în format destul de mic, alb-negru, în fine, aceeași atitudine, cizmele cu carâmbul înalt până sub genunchi pe care le știam din pod, din copilărie. Exista și o mică poveste pe care o însăilase fotograful acolo, cu o călătorie la 6 km de Murfatlar, Basarabi, la o cramă din Siminoc, unde era un vin foarte bun, foarte ieftin, și beția care a urmat după aceea cu țăranii de acolo. Eu știam că bunicul meu a fost șef de cramă și acum, mai mult decât emoția propriu-zisă, m-a interesat câte povești în cap într-un dreptunghi. Enorm de multe povești. 1. Eu n-am mai prins crama. Erau niște ruine când eram mic. Tot timpul bunica mi-a arătat, uite, aici a fost crama. Și erau niște pietroaie pe undeva. E o zonă, să zicem, cu multe, dacă sapi un pic într-un deal, iese imediat osul de calcar al pământului. Sunt cariere în zonă și așa mai departe. Bun. E și vârsta, poate cu 20 de ani nu m-ar fi mișcat, dar încep să fii din ce în ce mai preocupat de propriul trecut și îți dai seama că din trecutul ăsta al tău face parte și acea halcă din trecut la care n-ai participat direct, care n-ai avut o legătură directă. Mă interesează cum era bunicul meu tânăr, pentru că e parte din mine, da? Chiar dacă n-am trăit atunci. Și asta m-a dus, evident, cu gândul la tot ce a însemnat viața acelor oameni aruncați în Dobrogea. Am recunoscut după aceea un om înalt, așa mai
cu toate mânecile scurte și nădragi de la pantaloni, parcă și căciula era scurtă. Ăla era nașul Moga, da? Nașul bunicilor mei din capul străzii. Pe altul bunica mi zicea banditul și când eram mic în anii 80 nu știam de ce nu se supără. Îl chema Bărăganu. Dar după aia, când am crescut, am început să înțeleg, a fost primul președinte de CAP, deci avea motive să-i spună banditul. Printre altele, tot el a împărțit pământurile și după 90 și a dat fiecăruia pe unde a vrut bucățelele de pământ. Da? Dacă aveai de recuperat 5 hectare sau 3 hectare, aveai 15 parcele împrăștiate și așa mai departe. Bun. Deci am recunoscut niște personaje de acolo și n-am avut cum să nu mă gândesc că, de fapt, imaginea aia instantaneu ăla surprinde mult mai mult decât arată. Surprinde niște povești de viață pe care e foarte bine să nu le uităm. Satul Siminoc e înființat prin anii 30, când s-au strămutat acolo oameni veniți din Oltenia, de prin zona Drăgășanilor, pentru că nu aveau pământ. Bunica mea avea 2 ani când a venit, bunicul meu avea 12-13 ani când a venit. Știa perfect de unde a plecat, a ținut toată viața lui legătura cu oamenii de acolo din Oltenia, scrisori, chiar dacă o singură dată s-a mai dus acolo, la o nuntă, la nu știu ce. Să fi călătorit atunci dincolo de Craiova, din Dobrogea, era ca și cum ai fi mers ca Badea Cârțan pe jos până nu știu unde. Adică era o lume destul de închisă. Era un sat oltenesc foarte interesant. Toți oamenii vorbeau oltenește în anii 80 în continuare. Semn că era o comunitate care nu, sigilată să spun așa, trăiau între ei, călătoreau o dată de 2 ori pe an până la oraș și mai știu eu ce. În rest, oameni care munceau pe câmp, la CAP, își făceau treburile lor, dovadă că își păstraseră și felul de a găti, mâncau varză acră cu ciușcă, cu ardei iute, făceau o turtă, așa, un fel de mămăligă cu coajă, mă rog, găteau, mâncau praz peste tot, vorbeau făcui, fusei, dresei, așa vorbeam și noi când eram copii, o întreagă lume acolo, care, evident că mintea mea a izbucnit din fotografia aia. Niște oameni care și-au schimbat viața cu totul ca să aibă pământ și nici bine n-au apucat să-l îngrădească, să spun așa, să bată pietrele alea de hotar sau ce ori fi fost, că l-au și luat comuniștii după 1950. Și eu știam poveștile din familie. Știam că bunicul meu avusese cai foarte frumoși pe care îi iubea, știam că a ieșit cu furca la poartă când au venit să-l pună să semneze, știam că l-au forțat pentru că avea 2 copii mici și nu-i primeau copiii la școală, adică știam toate lucruri. Și mai știam că mă plimbam cu șareta, el era brigadier economist la CAP, și mă plimbam cu șareta pe toate dealurile alea și niciodată nu uita să ne spună, uite, aici era pământul meu și aici era pământul lui mătamare, da? Adică rămăseseră foarte legați de pământul lor. Erau încă țărani, zice Moromete, ultimul țăran. Asta e povestea și nu e numai o poveste aici, nu e povestea unui singur om în fotografia aia. E, zic eu, povestea unei generații întregi, e povestea unei comunități, e o parte consistentă din trecut. Trebuie numai să știi câteva lucruri și să ai astfel de pretexte până la urmă ca să le scoți la suprafață. Uite, memoria e tot mai scurtă, adică am ajuns să știm foarte puține, nu vorbesc mai departe, despre bunicii noștri. N-avem cultura asta a propriei familii, să facem genealogii și alte... Nu trebuie să ai sânge albastru ca să te intereseze de unde vii și ce au făcut ăia dinaintea ta, legătura de sânge. Și așa mi s-a părut, adică pe mine m-a dus foarte departe imaginea aia pentru că mă implica. Era un lucru foarte... Mătușa mea încă trăia, Dumnezeu să o ierte, sora tatălui, învățătoare în sat, și un om, prin urmare, foarte legat de satul ăla și de părinții ei și așa mai departe, Nina. Mama îi dusese ziarul în care am scris un articol despre toate poveștile astea care se condensau în acea fotografie și, mă rog, a fost și ea foarte emoționată să descopere acea fotografie pe care nu o cunoștea, în fine. Semn că dacă e să reziste, lucrurile supraviețuiesc cumva și tot ajung unde trebuie, ca niște sticle aruncate în mare. Da? Totul să te intereseze când vezi sticla și să o pescuiești, că ceva tot e acolo. Și sunt convins că la fel ca mine sunt destui care și-au regăsit o parte
din trecut în aceste imagini, mult mai importante decât ni se pare la o primă vedere, niște poze, niște peisaje. Nu. Din toate bucățile astea se naște o memorie nu proprie, ci o memorie comunitară, nu? Ceea ce deja e foarte mult. Federația Internațională de Artă Fotografică, care patronează federațiile naționale, ce a mai rămas acum e o padidă urmă, dar înainte era foarte important să fie afiliat la FIAP, ca Federație Națională. Așa cum e la șah, maestru și mare maestru internațional au introdus și ei AFIAP și EFIAP. AFIAP înseamnă artist al Federației, recunoscut de Federația Internațională de Artă Fotografică, și EFIAP, excellence de la FIAP, de excelență în fotografie. Astea se obțineau pe niște criterii. La una din trimiterile astea pentru EFIAP, lucrarea de care v-am povestit cu Asphalt Layers a fost selecționată pentru colecția istorică și a apărut într-un album mare cu fotografii de mare ținută în decursul anilor. De 76, 40 de ani. AFIAP și EFIAP 88, 90, 30 de ani. După ce ați ieșit la pensie și ați fost la Universitatea Ecologică și la Media Pro, din 2003 locuiți temporar în Canada. Da, am rezidență canadiană. Aveți rezidență canadiană. Fiul meu cel mic, el a plecat din țară împreună cu soția și și-au făcut un rost acolo, care, ce să spun, față de ce să vede aici, este infinit mai... Și fiindcă erau copiii mici, au 2 copii, 2 băieți, ca și noi am avut tot 2 băieți, îi avem. Copiii erau mici, trebuia să vadă cineva de ei, deci soția mea fiind în putere și foarte pricepută și foarte dornică să crească copii, că a crescut și pe ai noștri foarte frumos. Deci mergeam câteva luni acolo, 6 luni, cât se poate de minimum necesar pentru ca să păstrezi rezidența. Și nu atât rezidența, că asta poți să obții, dar asistența medicală, care este mult superioară celei de aici, din punct de vedere al organizării și dotării. Piatra Craiului e spectaculos decorul ăsta de calcar modelat, de ape, În schimb, nu prea are apă. Eu am asociat întotdeauna în mintea mea drumurile frumoase sau drumurile mai puțin frumoase, în funcție de dacă mergeau pe lângă curs de apă sau mergeau la un lac ceva sau erau aride. Piatra Craiului nu avea apă, dar decât la bază, mă rog, dar frumusețea calcarului ăsta modelat de apă, de vânt, e extraordinară.
vremea aceea asfaltul era rar, iar când Wartburgul nostru 311, achiziționat după economii la sânge, nu putea să treacă de șanțurile antitank făcute de natură, opream și astupam găurile din drum cu pietre pe care le culegeam de pe margine. Așa am reușit să facem Transalpina în 1968. Pe 20 august, rușii au invadat Cehoslovacia. Primăvara de la Praga era o amintire. Speram totuși că lucrurile se vor schimba în bine. Acesta era și motivul pentru care căram după noi tranzistorul, care ziua era conectat la Radio București, iar seara la Radio Europa Liberă. Pasiunea expedițiilor în munți a venit la pachet cu cea pentru fotografie. Dar nu a existat bucurie mai mare decât atunci când s-au născut Horia și Vlad, copiii noștri, ai lui Carmen și ai mei. Ne-a plăcut foarte mult natura și, fotografiind-o, am luat-o acasă, așa cum am încercat să fac cu multe momente din viața noastră. Și cum mi-a plăcut foarte mult să călătoresc, în lupta cu timpul nu eu am fost câștigător. Dar grație fotografiilor am retrăit o mulțime de clipe. Pentru că atunci când revăd o fotografie pe care am făcut-o, mi-aduc aminte întreg contextul. Și ce am mâncat, și ce glume am spus, ce diafragmă și timp de expunere am folosit, la ce temperatură am folosit revelatorul, etc. Pentru mine, fotografia nu e doar un fel de mașina timpului. E viața mea. Lumina trebuie să aibă o oarecare sensibilitate la lumină, să o simți.